Eu deranjez pe cineva atunci când vorbesc prea tare. Tu deranjezi mereu când te miști atât de repede. El deranjează pe toată lumea cu comentariile sale. Noi deranjăm puțin, dar încercăm să fim discreți. Voi deranjați din când în când cu zgomotele făcute. Ei deranjează pe toată lumea cu atitudinea lor. Eu am deranjat fără să vreau în timpul întâlnirii. Tu ai deranjat pe toată lumea cu acel sunet tare. El a deranjat pe vecini cu muzica prea tare. Noi am deranjat mai mult decât am vrut. Voi ați deranjat atmosfera cu discuțiile voastre. Ei au deranjat pe toată lumea cu comportamentul lor. Eu voi deranja mai puțin dacă voi fi mai atent. Tu vei deranja mai puțin dacă vei vorbi mai încet. El va deranja pe toată lumea dacă nu își schimbă comportamentul. Noi vom deranja mai puțin dacă vom fi mai organizați. Voi veți deranja mai puțin dacă veți fi mai atenți. Ei vor deranja mai puțin dacă vor respecta regulile.